preacuvioșilor și preacucenicilor, părinți împreună, slujitori împreună, cu toți ai caselor, membrilor Consiliului Parohial, ai Comitetului Parohial, titurilor, curatorilor, binefăcătorilor și închirătorilor Sfântului locașului acestuia, profesorilor, studenților, elevilor, copiilor și tineretului celui binecredincios de pretutindeni, binecredincioșilor creștini cu această binecuvântată parohie, dă-le, Doamne, sănătate, zile îndelungate, mântuire și cu toate bunăscorire și îi păzește pentru mulți ani. Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Părintele Bartenie are invitat pe Sprincean. Este invitat Părintele consilier cu învățământul de la Centrul Eparhial, Părintele Cristostom, care de altfel e și șeful Părintelui Gabriel, care a fost hirotonit astăzi într-un diacon. Deci Părintele Gabriel va fi la sectorul învățământ, acolo, ostenitor. Și Părintele Protopop, chiar dacă este puțin răcit, o să aibă să vă spună ceva. Și dacă nu se vor lungi până târziu noaptea, am să vă spun și eu câteva cuvinte. Așa că, Părinte consilier, poftiți. Religia noastră, părinților, fraților și surorilor, vine înaintea dumneavoastră, doar pentru a vă mulțumi, pentru că ați fost astăzi în duh de rugăciune și de putere a plinirii cuvântului pentru această Sfântă Liturghie care, iată, ne-a dus împreună și în preajma unui moment de hirotonie. După cum știți, preoții și diaconii, slujitorii bisericii nu se nasc, se fac. Și prin punerea mâinilor preasfințitului Părintelui nostru Calinic Cotrășăneanul, episcopicar al Arhiepiscopiei Iașilor, iată, biserica s-a predicit să primească binecuvântarea slujirii pentru a doua oară, plecând de la porunca Domnului nostru Iisus Hristos, prin mâinile și prin vestirile cele sfinte ale Sfinților Apostoli și ale Sfinților Părinți. Câteva cuvinte despre Gabriel, de acum Părintele Diacon, pe care dumneavoastră l-ați văzut făcându-se diacon pe mâinile Preasfințitului Părinte Episcop. Să știți că ați spus, vrednic este înaintea unui om care chiar vrednic este. Pentru că de când îl cunosc, nu știu dacă s-a întâmplat vreodată să ne tulburăm în prezența celuilalt. Un om de un calm și de ascultare, de o delicatețe sufletească și de o vărnicie ieșită din comun. Și el este, ca să spun așa, iertați-mi poate expresia nepotrivită, produsul obștii botoșanilor. Din mijlocul dumneavoastră a plecat pentru a veni la Iași și pentru a sluji acolo, alături
alături de noi preasfințitul Părintele Mitropolit Teofan și o face cu foarte multă competență și mai ales dăruire de sine. Și rog pe Dumnezeu ca, primind acest dar al slujirii diaconești, slujirea lui, să spunem, administrativă, să fie pătrunsă și de mai mult har și de mai mult dar din partea lui Dumnezeu. Pentru că toate lucrările în biserică așa sunt. Nu există o lucrare administrativă separată de cea duhovnicească. O lucrare care este administrativă, ca să spunem așa, și care nu este pătrunsă de harul Sfântului Duh, nu este lucrare bisericească. De aceea și când măturăm în biserică, se spune că facem și o lucrare duhovnicească, pentru că spune Sfântul Teodor Studitul, faci curat, zice, în casa Dumnezeului Celui Sfânt. Aprins lumânări sau candele în casa Dumnezeului Celui Sfânt. Nu este un bec oarecare acela pe care îl aprindem și nu este o curățenie oarecare aceea pe care o să vășim în biserică. De aceea, cred că astfel de momente, aducându-le împreună, tind să ne învețe, dincolo de toate, faptul că viața noastră așa trebuie să fie. Așa cum ne-a învățat întruparea Domnului nostru Iisus Hristos. Că Cel pe toate cele omenești le săpășea dumnezeiești, iar pe cele dumnezeiești le săpășea omenești.